Oprești. Așa pun-te capre, că-mi place. Ce mă? Dar Marinică se uită pe la futut, pe live, futute în cur Marinică, care cazinul și te ridică. M-a ofentat. Și eu am avut și mă. Pleacă cu mașina, pleacă cu mașina. Pregătește să tragi. Oprește pe trap. Bagă-te în spate cu mașina, bagă-te în spate cu mașina. Hai să blocăm acolo, blocăm acolo. Blocăm acolo. Stai pe loc. Eu sunt la ieșire. Pe loc. După ei. Spre unde se îndreaptă? Pe unde ori luat-o? Hai, ușor. Parcă bă că ne explodează pe toți. Bă, voi vedeți mașina aia? Bă, voi vedeți mașina aia? Direct în benzinărie. Faci la pariu cu mine că eu îți fac flotări în pulă? N-ai curaj. Dacă tu faci, eu ești de ăla. E de ăla? Băi, voi știți să plutiți ca mine? Voi știți astea? Ați învățat? Ia zice. Ia uite, flotări în pulă, ia! Una, două! Bă, trebuie să lasă cu de-astea, eu n-am... Poate cade în cap. Hai să facem o poză. Ce mergează acolo, Titanicul? Trial. Și! Muzica! Bagă-mă muzica! Sărai ce stai! Așa. Haide! Uric, ești în cer, curătule. Armată. Jerry. Jerry? Da. Și cine-i coliger la armată? Eu la măta. Deci Păi- ce ești așa terminat? Nu l-am mai trezit. Cadouri de la mușche și un fă panam. Da, are bube pe față. nu ți-e frig. Dai bube pe față, fata mea. De unde bubele alea pe bărbie? Unde am bube, că eu nu văd? Eu zic, eu văd bube. Unde vezi bube? Eu sunt vinovat, îmi pare rău, mă scuzi. Hai pe loc, jandarmerii. A română. Unde-i? Aici. Jandarmeria română, stai pe loc. Jos din mașină. Secunda asta te dai jos din mașină. Colegul, cred că e mașină. Mamă, mă doare ce tot. Jos din mașină, trage-l afară. Nu, scuze, colegul. Nu-i nimic, colegul, nu-i nimic. Stai, Unde-i?